24.000 de tătari mai trăiesc astăzi pe teritoriul României, cea mai mare comunitate fiind în Dobrogea, unde primele comunități s-au stabilit în secolul al XIII-lea. Între 1873 și 1874, în Tulcea și Varna locuiau 100.000 de musulmani și 60.000 de creștini, iar cele mai importante centre musulmane erau în Tulcea, Constanța și Hârșova. Conform informațiilor de la Alianța Civilizațiilor, din 2006, tătarii din România sărbătoresc Ziua Etniei Tătare, ca urmare a unui demers în Parlament al fostului deputat UDD TMR Ahmet Aledin. Anul acesta, Ziua Tătarilor a coincis cu inaugurarea la București a unui nou sediu al UDD TMR, eveniment la care au luat parte autorități de la nivel local și național. România este un model european în ceea ce privește integrarea comunității musulmane. Minoritățile turcă și tătară sunt reprezentate în Parlament. Cultul musulman este cult recunoscut și ca atare, potrivit legii pentru privind libertatea religioasă și regimul general al cultelor din România, partener al statului român. Societatea noastră este peste o proporție de 97% într-un singur județ. Avem și acea agresiune împotriva Crimeei. Este o perioadă destul de grea pentru frații noștri de acolo. Și asta ne face să apreciem cu atât mai mult situația noastră aici. Se asigur de suportul Consiliului Județean Constanța în exprimarea identității valorilor, tradițiilor, obiceiurilor și nu numai atât, dobândirea limbii, pentru că e foarte important să te exprimi în limba în care te-ai născut, creând, așa cum am spus la început felului mandatului, la anul, când organigram un forum al minorităților în care și statul, la nivel de Constanța, să aibă reprezentanții minorităților în așa fel încât să ai un program de perpetuare a tradițiilor, a culturii. În prezent, Uniunea Democrată a Tătarilor Turco-Musulmani din România numără aproximativ 300 de membri. Religia comunității tătare este monoteistă, iar cel mai important lăcaș de cult din Constanța este Marea Moschee, construită la ordinul regelui Carol I, în semn de omagiu pentru comunitatea musulmană de la malul Mării.